Brutalitatea ca metodă Wagner de purtare a războiului. Nimeni din Rusia nu se gândește, dar brutalitatea ca metodă Wagner de purtare a războiului va avea costuri uriașe pentru societatea rusească, care se va întinde pe mai multe generații. Potrivit Institutului pentru Studierea Războiului, societatea rusească va deveni din ce în ce mai violentă, mai ales ca violență domestică. Un interviu cu doi foști luptători ai grupului Wagner despre tratamentul copiilor ucraineni și al altor civili și prizonieri de război subliniază și mai mult modul în care Wagner a instituționalizat brutalitatea sistematică ca parte a modus operandiului său fundamental. Un luptător Wagner, Azamat Ildarov, a recunoscut că Prigojin a ordonat unităților sale să omoare copii în timp ce preia controlul asupra Soledarului și că a îngropat 18 copilași pe care i-a ucis în Krasnodar Krai, Saratov și Kirov. Ildarov a subliniat că Prigojin a dat ordin ca luptătorii Wagner să elimine pe toți cei din Soledar și că Ildarov a primit ordin special să ucidă copii. Un alt luptător Wagner și comandant al unei unități de recunoaștere, Alexei Savici, i-a spus intervievatorului că a tras asupra propriilor oameni pentru neascultare și că a asistat personal la execuțiile a 80 de luptători Wagner pentru că a refuzat să urmeze ordinele. Savici a susținut că comanda Wagner a dat ordin de a ucide toți civilii din Bakhmut cu vârsta sub 15 ani și că unitatea sa a ucis 23 de civili, dintre care 10 erau adolescenți neînarmați. Savici a povestit alte cazuri de operațiuni din Bakhmut și Soledar în care a ucis copii până la 5 ani și alți civili. Savici a mai susținut că Prigojin are o preferință personală pentru înregistrarea videoclipurilor cu execuția prizonierilor de război ucraineni, iar atrocitățile extrem de grafice descrise de Ildarov și Savici sublinează o serie de rapoarte recente despre utilizarea sistematică de către Wagner a brutalității ca metodă de a duce războiul. Comandamentul grupării Wagner poate încuraja în mod activ implicarea activă în atrocități în încercarea de a constitui coeziunea socială și reputația în unitățile Wagner. Este posibil ca acest tip de violență înrădăcinată să aibă un impact domestic, crescând asupra societății interne ruse, mai ales pe măsură ce luptătorii Wagner își încheie contractele și se întorc la casele lor. Societatea rusă va trebui să lucreze din ce în ce mai mult pentru a face față brutalității normalizate comise de forțele sale, pe măsură ce acestea se reintegrează în sfera internă, care va avea probabil ramificații sociale interne generaționale. Deci se vor întinde aceste violențe în Rusia pe mai multe generații. Interviul Gulagu.net cu cei doi foști luptători Wagner oferă o perspectivă valoroasă asupra structurii forțelor Wagner și a prioritizării operaționale. Ildarov a susținut că era comandantul detașamentului 5 de asalt al grupului Wagner și că s-a antrenat cu o unitate specială care l-a învățat în mod special să ucidă. Ildarov a declarat că comandamentul superior Wagner a dat unității sale ordinul de a pune un steag pe probabil clădirea administrativă a Bakhmutului și că nu i s-a permis să părăsească Bakhmut decât după capturarea acestuia. Având în vedere faptul că Ildarov a dat interviu din casa sa din Rusia pentru că a fost eliberat de contract, anecdota despre clădirea administrativă poate sugera că Wagner a considerat capturarea clădirii administrative și a zonei centrale Bakhmut drept un prag pentru anunțarea capturării orașului. Aparenta întoarcere a favorii lui Putin către Prigojin ar fi rezultat în parte din capacitatea lui Prigojin de a revendica capturarea Bakhmutului, obiectivul său, în timp ce celelalte forțe convenționale ale Ministerului Apărării rus nu au reușit să atingă niciunul dintre obiective. Relatarea lui Ildarov despre ordinele lui Prigojin pentru trupele Wagner de a masacra civili și pe toți cei care i-au întâlnit în Soledar la începutul lunii ianuarie indică în plus că Prigojin a făcut eforturi pentru capturarea rapidă a așezării și a ordonat luptătorilor săi să o ia cu orice preț. Atât Ildarov cât și Savici sublinează modul în care comandamentul Wagner cere un tratament brutal dizidenților Wagner și dependența operațională de atacurile de uzură efectuate de recruții condamnați. Mulțumesc că ai urmărit până la final videoclipul. Pentru a mă susține în continuare, abonează-te la Animatura.